te duc, Dumnezeu aia. Să trăiască ișe, blядь. El e certul cu biete de la mine, bobele ăștia. Certul cu biete de la soarele. Tu cu bietele cu Igor, blядь. Nu, noastrele ei. Noastrele ei, tu cu bietele, blядь, suca asta, blядь, că trec la kvartiră. Suca, blядь, la pâicea, blядь, la duc. Да сразу кубляки, блядь, пикат. На какой-то кубля, Паля? Я так пуст. То кубляки леса, а тут тяжелый. Сопка, блядь. До черту кубляки леса, сегодня. Ce e, Ira? Ce e? Nici bată, ce bată, ce bată, ce bată? De ce nu mă dă să la omul și ăla? Ce bată? Документы, блядь, бежат. Документы, блядь, стимулируют. Присорты, блядь, Чтобы ты делал, ты răcoare. Asta așa mă faci curvă, de ce nu mă duc la omul și ăla, la săpat pe mine, mama zi? Câte zile tu... Câte zile tu n-ai făcut tu aici, nebunie? Păi nu se poate. Omul are copil michel. Știi pe Coля? Are copil michel. Nu poate să dau copilul. Înțelegi? De acolo te fugărești, de aici acasă, nu Hai trebuie încolo. Вот, блядь, Hai документы. încolo. Băi, nu trebuie documentele, băi, mă pută. Bine, 6 clase. Ну, te calea nu te le. Așa era zis. Te calea, блядь, te arogă, блядь. Hai încolo.